Salutare, oameni buni, și bine m-am găsit la un nou episod aici pe canalul meu de YouTube. Încă o zi la garaj, încă o zi minunată în care muncim la motocicletă, bineînțeles cu track și sport. Astăzi o să continuăm montarea motocicletei. Pentru moment am montat doar rezervorul. Încă aștept după ghidonul original care este la vopsit și capacul de la rezervor. Astăzi o să montăm codița la motocicletă, care în laterale și alte două carenuțe mici pe lateral aici. Cred că montez înapoi aripa pe față, pentru că o așteptam din carbon, dar cred că o să mai aștept, montez înapoi aripa originală și mai aștept până când am achiziționez, pentru că am două piese care trebuie să-mi ajungă din carbon, făcute la comandă. Partea asta de aici, capacul ăsta de la rezervor și aripa de pe spate. Ăsta e capacul de la rezervor, practic, vine așa pus aici. Aripa de pe spate. După ce mi s-a stricat motocicleta, mi s-a ars pompa. A trebuit să o ancorez într-o dubă ca să o ducem acasă și mi s-a rupt aici, dacă o să observ. Așa că am zis, bă, dacă tot mi-o comand, mi-o comand carbon. Și atât deocamdată, facem ușor așa cu calm. Urmează să fac schimbul de ulei ca să pot să montez și carena de sub motor. Și cam atât. O să vedeți parcursul ce anume mai fac. Bine? Am montat codița spate, rezervorul e montat, acum o să montăm capacile astea laterale, unul aici și unul pe partea asta, care sunt astea, și vedem! Așa! Am prins și suportul de scăriță la capacele și mai avem de montat. Am montat și lateralele, am pus și capacul la rezervor, hai că a venit destul de bine. Codița, ăsta să urmeze de așezat mai bine și restul ce mai avem pe acolo, pe aici, vedem, vedem! În momentul de față, băgând toată benzina rămasă, scoasă de fapt, o rebăgăm în rezervor și dăm prima cheie la motocicletă să vedem dacă vorbește după o perioadă de asta în garaj de montată și dacă e tot în regulă. Am dat pe mine. Ce-am dat pe mine de benzină, bă! Bă, uite cât de benzină pierd, bă! Unde m-a te curs, mă, f***ți, mătii? Ok. Stai ca am cric cu bus. Dai să ridic cricul. Băgat ulei în filtru. O să fie absorbit foarte, foarte repede. Și cu ăsta o să trebuiască să înfiletăm, după care continuăm să băgăm uleiul. Ia să-i dăm o cheie să vedem. Cam ăsta ar trebui să fie tot uleiul pus. Mai dăm o cheie și vedem ce o să zică. Urmează să pun acum carena asta din carbon.
După ce pun asta, o să trebuiască să schimb ghidonul și să pun parbrizelul. Dar, înainte de a schimba ghidonul și a pune parbrizelul, o să trebuiască să mai strâng puțin furca pentru că am schimbat rulmentul, doar că am simțit încă clicul la momentul în care frânez brusc. Și mi-a zis Marius, bă, în cazul în care simți, strângi mai tare, că noi am strâns așa mai la simt. Am zis, bă, vedem după aia cum se comportă. Și o să dau iar riserele jos cu ghidonul cu toate cele, desfac ăsta, ridic placa și mai strâng aici șuruburile, șeibile, piulițele speciale, pe care în momentul în care montez tot înapoi, nu mai montez ghidonul ăsta, montez ghidonul original și toate chestiile. Bă, ce să vă zic, după atâta muncă, după plată și răsplată, cum s-ar zice, ce-am făcut eu pe aici? Hai să vă fac o prezentare așa, per total. Am montat spatele, am montat rezervorul, capacul de rezervor, carenele laterale, am făcut schimbul de ulei, am schimbat carena sub motor și urmează să schimb ghidonul, pun pe ăsta. Și după ce am făcut asta, am terminat tot. Ciao! Seara! Și cam asta. Așa am terminat tot. O să revin cu poze și video după ce o termin în totalitate. Este ora 11, este ora 11, lucrez de astăzi dimineață de la ora 10 și am dat gata motociclet. Într-un final am terminat, am pus și ceva adeziv, aici uleiul care l-am scos. În momentul de față, la punctul ăsta a ajuns motocicleta. Am montat și tubul ăsta de reglaj presiune al amortizorului spate. I-am găsit aici o poziție, e destul de bine, nu prea-mi plac fașetele astea, dar hai că e bine. Am montat ghidonul original, după cum se observă, e mult mai ok față de cel dinainte. Am relegat, am schimbat capacul ăsta de la pompa de frână față. Am montat parbrizelul ăsta frumos. Farul, care partea asta de aici, o să vină toată neagră. Nu am acum un colan negru, dar o să-mi comand. Am schimbat capetele de ghidon, mulțumesc lui Marius. Mi l-a făcut cadou, fiindcă celălalt ghidon avea capete de ghidon cu șurub puțin mai gros. Așa ceva, gen. Și puteam să montez pe capetele astea de ghidon rizoma. Chestia e că ghidonul original a venit cu niște prinderi de șurub mai mici. Vedeți acum, astea sunt șuruburile și astea cele care erau înainte pe celălalt ghidon, deci diferența e mare și nu am putut monta capetele de ghidon rizoma înapoi. Așa că am montat capetele de ghidon, sunt aftermarket, dar să știi că sunt destul de șmechere, pentru că astea două sunt două părți separate de metal, ceea ce o să-mi ia destul din vibrații. Eu zic că e destul de ok, chiar dacă e auriu ăsta, așa că văd că mai am și ceva accesorii mici de auriu aici, aici și aici. O să se completeze cât de cât. Ghidonul a venit destul de super, îmi place de mor cum vine. Chiar și la, în poziția riderului este destul de ok. Adică, da, vine bine. O să vedem acum cum o să fie. Cum o să fie mers. Aici o să aduc stemă de la Yamaha, emblema, că le am acasă. Iar pe astea aici or să vină, asta or să vină pe lateral, când o să îmi ajungă carena asta din carbon. Atunci o să montez și astea fluo, ca să fie în tonalitate cu restul. O să mai rămână nipedurile, aderențe astea pentru genunchi. Eu am lipit tank pad-ul aici, pentru capacul de rezervor, destul de ok, îmi place de mult cum vine. Și astea. Mulțumesc mult de tot pentru asta lui Tank Tracked. Îl găsiți pe Instagram, Tank Tracked. Îi las acum eu pagina lui de Instagram, pagina lui de Facebook. Le-am comandat împreună, designul l-am făcut împreună, pur și simplu un om de nota 20, o lucrare foarte șmecheră. Recomand cu mare încredere, prețul foarte bun. Iar asta o să vină undeva aici pe lateral, așa gen, fix așa ceva de genul. O să vedeți că o să vadă super șmecher acolo, montate. Cam asta a fost, ne vedem în trafic, o să fac ceva poze, ceva cadre cinematice cu ea, să vedem cum o să iasă. Cam asta. Noi ne auzim data viitoare. Peace.